goală. Bine, mulțumim mult pentru subiectele pe care ni le-ați pregătit și în această dimineață și vă invităm să rămâneți în continuare alături de noi, pentru că mai exact Casa de Cultură Mihai Ursache a municipiului Iași și Clubul Fotografilor din Iași și Galeria de Artă la Gard vă invită la expoziția de fotografie deja devenită tradiție pentru orașul nostru, an 2017. Alături de mine se află Vasile Iacob, membru al Clubul Fotografilor și Constantin Ciofu, coordonatorul Clubului Fotografilor Iași. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit și la mulți ani, dacă... La mulți ani! Dacă sărbătoriți această zi. Sărbătorim și 10 ani anul acesta, așa că merităm la mulți ani. La mulți ani de mai multe ori. Ieri a fost vernisajul acestei expoziții în 2017. Cum a fost acolo? A fost o atmosferă foarte plăcută, au fost mulți oameni, mai mulți decât ne așteptam. De obicei am fost obișnuiți în ultima perioadă cu destui de mulți oameni, mulți colegi de-ai noștri, membri ai Clubului Fotografului, dar și mulți simpatizanți, mulți prieteni, mulți oameni care au fost interesați de eveniment. Spunem că e o expoziție cu tradiție. Ce înseamnă an 2017? De unde vine? Vine în primul rând de la anul care tocmai a trecut, da. Pentru că este o retrospectivă, dar vine și de la alb-negru. Mm-hmm. De aceea și fotografiile sunt alb-negru. Și am încercat din 2008 să... sau au încercat cei care au fost, că tot s-a făcut... au apărut diversi membri, alții au plecat și așa mai departe. Și prima ediție a fost în 2008 și până acum au fost 7 ediții. Câte lucrări cuprinde? În principiu ar trebui să cuprindă cam numărul membrilor din club de la acea care cât perioadă. Sunt? În momentul de față suntem 47, dar avem 52 de lucrări. Câțiva membri, 5 membri sau 6, au două lucrări, pentru că galeria la gard este destul de generoasă și atunci a trebuit să mărim un pic numărul lucrărilor. Imagini de-a dreptul speciale. Cum faceți selecția? Sunt foarte curioasă să știu că de-a lungul timpului se adună fotografii, mai ales că sunt multe evenimente pe care le organizați. Da, selecția de obicei nu este chiar ușoară. Am încercat să facem și niște reguli, pentru că apărând foarte mulți membri, foarte multe evenimente, e bine să avem și niște reguli și am hotărât să fie o comisie, să spunem noi, de 5 oameni, care atunci când este o expoziție colectivă selectează aceste fotografii dintr-un număr mai mare. Pentru că este an 2017, nu este... deci asta este tema și fiecare membru a adus o fotografie, 2-3, cu ce a dorit. Deci nu am urmărit să păstrăm o anumită temă. Da, sau... da, din care ați tema este selectat. Doar alb-negru și ideea de retrospectivă. Clar, să fie din anul precedent. Și totuși, cum este an 2017 față de an 2016? Pentru că tot aici, pe această canapea, ne-am întâlnit și în 2016. Sigur, fotografiile, din punctul meu de vedere, sunt la fel de valoroase ca și cele din anul 2016 și cred că această expoziție de fotografie este una din cele mai valoroase și cele mai tari, ca să spunem așa, cele mai tari expoziții organizate de Clubul Fotografilor, întrucât fiecare membru participă cu câte o fotografie, da. Iar fiecare fotograf are datoria să aleagă dintr-un număr mult mai mare de imagini și să urmărească, să spunem, să surprindă acele nuanțe, sau pentru că fotografia alb-negru nu este foarte ușor de folosit, de realizat. Are și ea regulile ei și un farmec aparte. Ele chiar sunt făcute alb-negru sau sunt procesate apoi? Cum? În principiu sunt fotografii normale color. Acum depinde de la membru la membru cum obișnuiește să facă fotografie. Dacă face format RAW, clar este fotografie brută și apoi urmează o anumită editare. Da. În principiu sunt color și apoi sunt editate spre alb-negru. Însă oricum sunt într-adevăr reușite. Nu știu, ați observat o caracteristică specifică în 2016 sau ceva aparte în 2017 din modul în care au fotografiat membrii clubului? Asta mă interesează, să știu, fețe mai triste, mai zâmbitoare, ba din contră. Dacă am fi făcut o expoziție de fotografie portret, an 2016, portret, an 2017, probabil am fi putut să facem o comparație. Dar așa vedeți că avem și fotografie de stradă, peisaj,
Atmosfera în general. Exact. Din diferite locuri ale țării și ale lumii, pentru că avem, de exemplu, ați văzut și turnul din Pisa și catedrala Domul din Siena, ne-am discutat aseară și am încercat să aflăm povestea din spatele fiecărei imagini de la cei ce le-au realizat. Așadar, o expoziție care poate fi vizitată și vizionată de fiecare dintre noi este la Gard. Până când va fi prezentă? Pe 2 martie 2018. Până pe 2 martie și în puținul timp care ne-a mai rămas, vreau să discutăm despre tabără, că ați fost în tabără, v-ați întors din tabără. Sigur. De fapt. Da, am organizat a doua ediție a taberei intitulată Buhalnița, legenda de la Poalele Ceahlăului. Da. O tabără care s-a bucurat de prezența și de implicarea lui Andrei Baciu, artist fotograf din Ploiești, profesor de limba română, ce va veni și anul acesta la Iași cu 2 expoziții de fotografie și sigur o să doriți să-l aveți invitat în platou singur, pentru că nu are nevoie de nimeni care să-l completeze. Această tabără s-a născut la ideea unui patron de pensiune din localitatea Buhalnița, județul Neamț, comuna Hangu, și prima ediție a fost în luna septembrie anul trecut, iar acum practic s-a organizat a doua serie. Cine a participat? Au participat 6 membri ai Clubului Fotografilor Iași, de fapt 5. 2 colegi de la Clubul Foto Focus din Botoșani, Andrei Baciu și soția, care, bineînțeles, involuntar este pasionată de fotografie. Dacă locuiește cu un fotograf în casă, n-ai altfel cum... Am avut parte de o surpriză organizată în pensiune. Elevii colegiului Victor Brauner din Piatra Neamț au venit să ne încânte cu un program artistic. Și am fost deosebit de încântați, pentru că atât în arta muzicală sau atât în muzică, cât și în arta fotografică, avem parte sau folosim ceea ce se numește compoziția. Sau încercăm să folosim compoziția. Și la fel și în cuvântul de deschidere pe care l-am rostit la acest eveniment, am subliniat acest lucru și atât copiii cât și ceilalți participanți au fost... atrași de acest lucru, pentru că până la urmă încercăm să facem ceva, să realizăm acel frumos de care publicul are nevoie. E un eveniment pe care îl veți mai organiza. Sigur, următoarea ediție va fi la sfârșitul lunii aprilie. Avem un număr limitat de locuri, dar o să vedem cum gestionăm. Foarte, foarte frumos. Vă mulțumim de prezență. Încă o dată la mulți ani. La mulți ani și dumneavoastră, celor care celebrați această zi. Fie că da, fie că nu. La mulți ani de Sfântul Valentin oricum. Noi ne vedem mâine de la ora 8. Până atunci să aveți o zi minunată, cu inimioare, cu ciocolată, cu ce vreți voi.